Bun venit la un episod, sunteți pe canalul Leon Legendary și azi o să facem povestea lui Leon. Deci, Leon era un băiat de vârsta, avea 6 ani de fapt. El a decis să fie un copil normal. El se ducea într-o zi la școală, împins de crău. Crău i-a luat mâncarea lui și a fugit cu ea. Crău a sărit până în pădure. După aia, Leon a început să plângă într-o baltă de plânseturi. După aia a venit, stați un pic să-l găsesc, a venit Nita și i-a zis: ce-ai pățit? Uite, toată lumea mi-a prins și să bate joc de mine. După aia, Nita l-a antrenat să fie un bun spadasin. Uite, de-aia Leon știe să arunce cu discuri. Și dacă vă uitați atent, Leon scoate o mână când aruncă. Ok, după ce a aruncat, a venit iarăși crău și i-a cerut mâncare. Și Leon l-a omorât pe crău, i-a făcut vânătaia asta la spate. Și glezna asta ruptă e de la Leon. Ok, Leon, crău, prima luptă i-a rupt coada lui Leon și și-a lipit-o cu capsator. După aia Ems l-a bătut pe Leon. Tatăl lui Crău a fost Mr. P, adică Ginny. Ginny este tatăl lui Crău. Da, sunteți cumva surprinși. De ce? Pentru că Crău are motul de la Ginny, la fel ca el. Și s-a întâlnit cu Sandy și lui Leon i-a dat o glugă magică care să fie cel mai bun spadasin din tot jocul. Și asta a fost legenda lui Leon. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un mare like. Eu am fost Leon Legendary. Pa!